Astăzi vreau să vă arăt un unboxing la Oriflame. Este cumpărături realizate din catalogul 15. Deci este un unboxing din catalogul 15. Aici am catalogul numărul 16. Aici este un flyer cu seturi ce le-au pregătit cei de la Oriflame. Și catalogul va arăta astfel, bineînțeles pregătit pentru sezonul ce va veni, adică Crăciunul. Dacă vreți să vedeți un clip la acest catalog, spuneți-mi și eu să vă fac aparte. Cred că ar fi super fain pentru că se lansează foarte multe produse și, nu știu, mi-ar face mare plăcere să vedeți și voi ce seturi pregătesc cei de la Oriflame pentru Crăciun și catalogul 17 vor fi foarte multe produse și da, mi s-ar părea interesant. Dacă într-adevăr vreți, lăsați-mi în comentarii și eu am să vă fac cu mare plăcere. Și am să trecem la produse. Aici am niște cercei pe comandă, bineînțeles, însă am putut să-i desfac. Uitați cât de drăguți sunt. Au avut și un preț foarte mic. Sper să-i placă și clientei. Așa. Am un kit de la The One, însă cum este pe comandă n-am să-l desfac. O să vi-l arăt pe al meu. Și eu l-am folosit de câteva ori. Arată foarte bine acest kit și are și un preț foarte bun și puteți să-l luați și în călătorii pentru că practic aveți destul de bine atât blush, cât și highlighter, cât și bronzer, deci este un kit foarte, foarte fain și pentru călătorii. Am aici 3 perechi de șosețele, unul este al meu și două le am pe comandă. Acele șosețele erau la ofertă cu această cremă ce este nou lansată la Oriflame cu cireșe. Am avut două pe comandă. Eu nu mi-am cumpărat această cremă, cu toate că a avut un preț mic. N-am cumpărat pentru că am foarte multe creme de picioare și trebuie să termin din ele înainte să-mi cumpăr altele. O loțiune de corp. Această gamă s-a lansat acum câteva cataloge și nu am cumpărat-o. Și acum am văzut-o la flyer la un preț mic și am zis să o cumpăr. Să văd cum este. Acest pack Wellness, știți că m-am înscris la ei și l-am primit, bineînțeles, din nou. Ce mai am aici pe comandă? Am tot de la Wellness vitaminele acestea pentru păr și unghii. Au fost la un preț bun și mi-am cumpărat eu 3 cutii. Ai, mă scuzați de zgomot. Și 3 cutii le-am avut pe comandă. Tot pe comandă am avut și o cremă de la Royal Velvet de zi. Fondurile de ten de la Giordani Gold au fost la o bună ofertă și am avut două pe comandă în nuanța porselan. Nu știu dacă vrea să înfocheze, da, uite acolo, porselan. Și eu mi-am luat în nuanța Light Ivory. Sau nu, este tot porțelan, cred că am pus aici pe mea. Da, aici este. Și am să vă arăt pe mea. Cred că știți cum arată fondurile de ten de la ei. Așa, sunt foarte bune aceste fonduri de ten. Dacă nu le-ați încercat, eu chiar vă sfătuiesc să-l faceți. Eu am tenul uscat și funcționează de minune. Tot pe comandă am avut și un Giordani Gold original și la acest parfum primeați deodorantul gratuit de la Giordani Gold originalul. Da, deci era așa la set. Un demachiat de la The One, din acesta waterproof. Un creion cajal în nuanța black. Un rimel, tot de la The One, Lash Resistant Mascara. Un ruj de la The One, din acesta mat, în nuanța Boysenberry. Sunt rujurile, nuanțele noi lansate. Acesta cred că era nuanța cea mai închisă, dacă nu mă înșel. Un parfumel Be The Legend pe comandă,
bineînțeles. Eu mi-am recumpărat parfumul Poses, pentru că l-am avut înainte și i-a plăcut foarte mult mamei mele și l-am dat ei, așa că eu l-am recumpărat. 2 uleiuri din gama Eleo, cele noi lansate care vi le-am arătat în unboxing-ul trecut. Și aici am avut 2 parfumele de la Diwan Disguise. Așa arată, am avut 2 pe comandă și unul mi-am cumpărat eu, bineînțeles. Mi-a plăcut foarte mult cum mirosea monstrele. La început parcă nu, dar după aia mi-a plăcut foarte mult și din ce motiv m-am decis să-l cumpăr. Arată foarte fain și sticluța și modelul. Nu știu, este foarte fain și mirosul este unul persistent. Și îmi place mult, chiar și căpăcelul sunt ca ojele de la The One. Bun, fetelor, acesta a fost comanda mea, sper să vă placă și noi ne vedem data viitoare. V-am pupat, ceau, ceau!